Hai, tati. Hai că poți. Hai, bă. Hai cu tata. Auzi, mă, la el. Hai că poți. Doamne, ce prost ești. Vă mulțumesc din suflet că sunteți aici. Dumnezeule, asta e o filmare și urăsc filmările astea pentru că o să apară pe net și orice bâlbă o să fie mărită de 1000 de ori și o să fie armata de adevăr a internetului. Nu, a fost dezacord, nu-i în bună mea, că te crezi tu special. Și deci, Doamne ajută, o să fie bine, o să fie bine. Asta e, am intrat cu energie, o dăm până la capăt, îți mulțumesc mult că te-ai apucat să filmezi, n-ai observat că sunt 7 camere. 7 camere. Asta înseamnă București. Ba, are 7 camere lumini, dar totuși am și iPhone. Asta filmează frumos așa, nu? N-o să vă mint că sunt stresat că filmez chestia asta. Și asta pe lângă faptul că stand-up-ul e o meserie foarte grea. O meserie foarte, foarte grea. Nu e chiar cea mai grea. Adică sunt vreo 3 mineri și un neurochirurg care sunt... cu aia te întinzi. Adică... neurochirurgul un pic sceptic, așa... ai omorât vreodată pe cineva că ți-a tremurat mâna pe microfon? Minerii și ei cu un pic de aroganță, așa... s-a prăbușit vreodată vreo glumă pe tine? Da. Da. Nu asta, dar altele. E o meserie grea că suntem aici pe scenă singuri. Asta e cel mai rău lucru la meseria asta, că ești singur pe scenă. Un singur băiat cu o cămașă care face show. N-avem nimic, n-avem costume, n-avem decor, n-avem formație. N-am formație, mă, asta e faza. Dar asta îmi boală pe ăștia care cântă, că au formația aia în spate. Poate să se bazeze pe formație, știi? Smiley, 5 minute piesa, cântă el 1 minut jumate, în rest, solo Cipriane! Bravo, au și backing vocals, ăștia care cântă au backing vocals, ați văzut? Știți cât de mult mi-aș dori și eu backing vocals la stand-up? Sau aici în spate 3 femei superbe îmbrăcate la fel, care îmi repetă poanta? Plus că ăștia atunci când au concerte între piese, ați văzut că fac o mică pauză și explică despre ce e următoarea piesă ca să poți să o simți mai bine, ca să poți să o înțelegi mai bine? Noi nu avem luxul ăsta la stand-up, eu nu pot între glume să iau o mică pauză și să vă explic așa... următoarea glumă este despre o femeie specială din viața mea. Îmi pare rău că ai plecat, dar mă bucur că te-ai întâmplat. Asta e pentru tine. Hai, 2, 3 și... eram anul trecut cu o tipă. Trei femei superbe îmbrăcate la fel în spatele meu. Era cu o tipă. Mulțumesc mult, Virgil Ianțu, domnilor și domnilor. Nu e muzică. Și dacă am învățat ceva în ăștia 13 ani de stand-up, e că nici nu e o meserie atractivă pentru femei. Stand-up-ul. Deși ipocritele, dracu. Tot timpul, top 3 calități pe care le căutați la un bărbat, simțul umorului. Top 3, simțul umorului. Eu sunt profesionist. Vă uitați la mine și faceți, o să-l fup pe Smiley. Și formația. Da, da. Cum să nu? Muzica atrage femeile, muzica răscolește, muzica atinge coarda sensibilă, nu? Orice fel de muzică, până la urmă. Eu puteam să fiu orice fel de cântăresc, puteam să fiu Florin Chilian, aici pe scenă, da? Florin Chilian, cu un scăunel și o chitară, să cânt cum cântă el, nu? Zeci! Aba cald, ajunge greu la... etajul 10! Nu știu exact versul, știți piesa, da? Bun. Bă, nu zic că toate femeile din sală ar fi fost vrăjite, Doamne ferește, dar erau 2 care se uitau înspre scenă și ziceau, mă, eu-i suc pula, poate îmi scrie o baladă. Și nici nu trebuie să-i zică că e pentru mine. O știu eu când o dă la radio, să fac așa. În schimb, la mine când fac stand-up, vă uitați înspre scenă și faceți, bă, ăsta nu-l fut că ăsta zice...
Zice. Doamne, tot ce fute, zice. Și e trist. Mai ales că uneori încerc să vorbesc cu oamenii din public, încerc să vorbesc cu oamenii care sunt în față. E destul de greu că oamenii au fobia asta să stea în față la stand-up. Nu, mamă, nu stai în față că se ia ala de tine. Am auzit că ăștia sunt nebuni. Te întreabă cum te cheamă. Domnul întreabă să știu cum mă cheamă. Nu stai în față. Și încerc să vorbesc uneori cu oamenii. Acum vreo 2-3 ani am încercat să vorbesc cu o femeie care stătea la prima masă. O femeie superbă. Stătea cam unde stai tu. Și tu ești o femeie superbă. Nu la personal. Și ea era superbă. Și am încercat să vorbesc cu ea, da? Și am, cum să spun, am tras cu tunurile alea mari. Pentru că sunt un bărbat inteligent, carismatic, da? Talentat. Am dat tot ce aveam, da? Era singura mea șansă, da? Și m-am uitat în ochii ei și i-am zis... Cum te cheamă? Și femeia s-a uitat înapoi în ochii mei și a zis... Nu! Și zic, n-are cum să te cheme, nu! Cât de beat era tactul! Și cât de mult își dorea el un băiețel! De ajuns să te declare la starea civilă beat mort. Cum îi zicem la feiță? Schie acolo, nu e a mea. Zic, zi-mi cum te cheamă. Și până la urmă mi-a zis femeia, a recunoscut de ce avea o problemă. A zis, nu-ți zic că faci mișto de mine. Și am zis, bă, nu asta e meseria noastră. Nu știu câți dintre voi sunteți la primul show de stand-up, dar poate dacă nu sunteți la primul, știți că nu e asta meseria noastră. Nu-i de parcă noi mergem în țară, adunăm oameni, le luăm bani pe bilet și după aia ne pișăm pe numele lor, știi? Cum te cheamă? Andrei, pișeam așa pe tot arborele tău, genul. Tu? Vlad, ia de aici, Vlad. Tu? Cristian, dai, mare căcănar. Și după o oră de făcut asta, vă mulțumesc mult, ne vedem luna viitoare, Craiova. Adică, că n-ar merge pe termen lung, n-ar mai reveni oamenii la show. Cât de masochist să fii să faci? Bă, mie mi-a plăcut. Bine, pe mine mă cheamă și Adi, n-a avut ce să zic, dar a fost unul în față, Valerian. Eu mai vin, o iau și pe nevastă-mea cu mine. Află și aia că-i târfă. E mai ieftin decât la psiholog. Știi? Și am explicat fetei, zic, zi-mi cum te cheamă, știi că nu e atât de greu. Și până la urmă a cedat. S-a uitat la mine și a zis, Mândruța. O chema Mândruța. În buletin o chema Mândruța. Zic, Mândruța, cum să fac mișto de numele tău? E un nume superb, e un nume frumos, e un nume românesc. E un nume autentic românesc, da? E un nume atât de frumos și de autentic încât jumate din folclorul românesc e despre ea. Muzică populară, știți la ce mă... Nu v-ați oprit niciodată pe favorit în drum spre taraf? Nu. Folclor românesc. E o muzică foarte ușor de recunoscut și fără sonor o recunoști. Că te uiți la televizor, știi că e folclor românesc. În momentul în care interpretul are o vestuță și se ține de ea să nu-i ia curentul? Și are în spate 20 de oameni care beau vin la cănuță de lut? Dau noroc și sunt de acord. Știi? Că odată n-o să-l văd pe unul să fac opinie separată. Bă, știți cât de mult mi-ar plăcea să-l văd pe unul odată că îi ține cănuța la piept? Nu! Nu, dau noroc, e un căcat de piesă. Nu! Foaie verde și un mosor. Ce-i porcăria asta, știi? În folclor, în muzică populară, da? Din două piese de muzică populară, una este despre o mândruță care așteaptă o bădiță la o portiță să-i dea guriță. Da? Și noi fiind un popor un pic ipocrit, ne-am hotărât că ne prefacem toți că acolo în cântec, guriță înseamnă pupic. Că asta făceau strămoșii noștri, se pupau. Mamă, dar ce pupaiuri erau în satele românești de altă dată. Scriau și cronicarii străini când mai treceau pe aici, în zona Valahiei, din partea portiței, se auzi zgomote specifice portiței. Așa n-am ales și cu epidemia aia de sifilis, dacă vreo 200 de ani, de la pupat, se pupau țărani, sifilis, cum să nu? Pentru că noi suntem un popor curat, frumos, da? Da? Dacii nu făceau mizerii cu pipilica, da? Pe meleagurile noastre, muia a venit toată cu fanarioții. Noi nu știam de-astea. Bă! Maestru Dan Puric are dreptate și nu o să mă auziți foarte des că zic asta. Maestru Dan Puric are dreptate. Noi suntem un popor frumos, curat, creștin de la daci încoace. Dacii erau creștini. Iisus a fost dac.
Iisus a fost primul dac plecat la muncă în afara țării. A plecat la cules de năut, în Orientul Mijlociu. L-au prins evreii că n-avea viză de muncă. L-au dat în gât la romani, romanii l-au crucificat. E lucrătură evreiască, domnule, nu știați lucrurile astea. Bă, aplaudați așa. Bă, nu mai aplaudați, bă, oi proaste ce sunteți spălate pe creier de mass media cumpărată de Soros de la Bruxelles. Că v-ați uitat valorile naționale. Daci a inventat tot. Laserul a fost inventat de daci. Oi proaste ce sunteți. Daci a inventat laserul, după care l-au furat evreii și l-au dat lui Einstein. Sunt urme de laser la Sarmisegetuza. Apa caldă inventată de daci. Apa rece inventată de daci. Râdeți ca niște oi proaste. Păi apa rece nu există în natură. În natură există doar apă călâie. Și dacii s-au prins cum să o încălzească, s-o răcească brusc, așa a apărut. Sunt urme de apă rece la Sarmisegetuza. Portița a fost inventată de daci. Păi până să apară dacii, dacă te dai de un gard, aia e, nu treceai. Bă! Până a venit un dac, a venit un dac cu două balamale, a tăiat o bucată de gard. Ia uite, trece acum. Portița e prima formă de glory hole. Mă bucur că sunteți mulți conoseri, că gluma asta nu e chiar pentru toată lumea. Dar într-un fel ciudat o zic pentru aia care nu o înțeleg. Hai să vedeți de ce. Deci ce se întâmpla la portiță, da? Acum mii și mii de ani. Venea bătița, lipea obrazul de portiță, și după aia umfla obrazul sau îl împingea cu degetul, cum putea, ca să treacă de portiță, da? Pe partea elaltă a portiței era mândruța în genunchi. Ea nu vedea bădița, vedea doar obrazul, da? Și ea pupa orice obraz trecea pe-n portiță. Nu conta al cui era, că ăsta bădița, dacă era nemernic, mai venea cu trei pui de lele, făceau cu schimbul la portiță. Ea pupa orice obraz ieșea pe-n portiță. Și după aia se ducea vestea în sat că-i pupăcioasă. Vezi? O treime din sală râde că știe la ce mă refer. O treime din sală nu râde pentru că știe la ce mă refer. Iar o treime din sală nu râde pentru că nu știe la ce mă refer. Eu pentru oamenii ăștia fac gluma asta. Pentru oamenii ăștia care nu știu la ce mă refer. Pentru că sper că o să afle. Pentru că eu cred că stand-up-ul poate să aibă un rol educativ, da? Eu cred că stand-up-ul poate să fie mai mult decât să ne adunăm în întuneric, să bem bere, să hăhăim și să plecăm fără să învățăm nimic, da? Și pentru oamenii ăștia fac gluma asta. Pentru că sper că după show o să fie câțiva oameni pe Google. Poate din câteva părți din București o să se audă: glory hall. Și atunci menirea mea va fi îndeplinită, înțelegeți? Pentru că există un zid de ignoranță în țara asta. E un zid de ignoranță pe care vreau să-l dărâm. Și dacă nu pot să dărâm zidul ăsta de ignoranță, vreau măcar să dau o gaură mică în el. Prin care să treacă un pic de cunoaștere. Voi nu mă vedeți pe mine, voi vedeți doar cunoașterea, da? Luați cunoașterea, da? Noi, în general, când facem stand-up, vorbim despre momente pe care le-am trăit cu toții, nu? Experiențe pe care le-am împărtășit cu toții, ca să vorbim despre același lucru. Și e un moment pe care probabil că l-ați trăit cu toții. Știți momentul ăla în care ești într-un magazin și vine cineva în magazin la tine și te confundă cu vânzătorul? Ați văzut cum se umflă tărâța în om? Cum crește indignarea în sufletul tău? Cum adică unde-s roșiile? Dar arăt eu a sclav, sărac și prost. De muncește în magazinul ăsta de căcat? Vrei să zici, nu poți să zici. Pentru că de obicei fix lângă tine e sclavul sărac și prost de muncește în magazin. Trebuie să te abții un pic, da. Dar-ți vine. Îți vine. Acum întrebarea mea e următoarea. Ce căutai cu vesta aia roșie pe tine la Kaufland? Și mai ales de ce scria Kaufland pe ea? Adică ți-ai cerut-o un pic, înțelegi, nu?
Și apropo, nu știu dacă vă dați seama, eu de la luminile astea nici măcar nu vă văd, dar îmi trebuie să știu cine sunteți și unde munciți. Deci dacă e cineva aici care muncește la Kaufland, să vă dea Dumnezeu sănătate, nu vreau să-mi bag joc de voi, că nu vreau după aia să zic că fac glume, că iese show-ul bine și după aia să ies în fața clubului la o țigară și să mă pornesc cu vreun băiat supărat. Că... Te dracu cu Kaufland, măi, dar ce are, bă? Casier, casier, aia e, e muncă cinstită, du-te în pula mea de comedian, nici n-ai formație, huf! Deci, ușor, ușor, ușor. Deci, sunteți toți de la Carrefour, am înțeles. Ani de zile am tot făcut mișto de tot felul de meserii și mi-am dat seama că mă risc un pic, că nu știu dacă sunt în sală, știi? Poate să fie oricine în sală. Mi-am dat seama de treaba asta cu vreo 2-3 luni. Eram pe Otopeni, așteptam să zbor spre Timișoara și cât eram în fața aeroportului, fumam o țigară, a început să vină înspre mine un băiat de la Antitero. Bine, zic eu băiat acum că-s dita mai Van Damme, îți dai seama? Era un ucigaș antrenat de la Antitero. Că nu cred că învață să coloreze în contur la școala de Antitero. Deci venea un domn de la Antitero în uniformă completă de intervenție, cu o mitralieră pe piept, venea încet spre mine și zâmbea. Și mi-a derapat puțin creierul. Că nu mergea zâmbetul cu mitraliera, știi ce zic? Zic, ce faci acum, mă omori voios? Plus că eu am fața asta de arab, nu știu dacă se vede, dar am fața asta de arab, da? Și ăla venea zâmbind. Mă gândeam că ce-o fi în mintea lui? Ia uite prima pe luna asta. Fă o mișcare, Abdul, te rog eu mult, fă o mișcare. Hai că tata are nevoie de pantofi noi, fă o mișcare, Abdul, știi? Și așa că vă dați seama, am stat cu minte, am ținut mâinile la vedere, am renunțat să mai strig Allahu Akbar. Că mie îmi place foarte mult să fumez și uneori mă umplu de bucurie așa și iese de mine. Ce bun e tutunul, Allahu Akbar, știi? Zic, stai calm, Teo, stai calm, stai calm. Și așa că am ținut mâinile la vedere, a venit băiatul, am început să vorbim puțin. Mi-a zis că zâmbește pentru că a fost la 99 la niște show-uri și a zis că i-a plăcut foarte mult. Vă dați seama că eu m-am bucurat că i-a plăcut foarte mult. Păi ăștia care muncesc cu mitraliera nu vrei să-i superi, știi ce zic? Sincer, cu aia de la Kaufland mă risc. Ce să-mi facă? Intru în magazin și îmi fut un coș în ceafă. Sau... Mă duc la casă și îmi refuză cupoanele de reducere. Nu, tu plătești preț întreg pe zuzul ăsta. Asta muncea cu mitraliera, am vorbit foarte politicos cu el. Și la un moment dat am dat să intru în aeroport și în timp ce intram în aeroport l-am auzit că mi-a mai zis ceva, l-am auzit în spate că mai e ceva, a țipat în spatele meu, a zis: să știi că și pe internet ești urmărit! Și m-am întors la el, zic, știi cum sună asta venind de la Antitero? Și pe internet sunt urmărit. Și mai unde? Și după aia am povestit întâmplarea asta de pe Otopeni la Buzău. Am avut un show cu Vio și Costel la Buzău și am povestit întâmplarea asta de pe Otopeni. Și după show a venit un băiat să facem poze. Și în timp ce făceam poze, mă ținea de umor așa și mi-a șoptit în ureche: și eu lucrez la Antitero, aici în Buzău. Și am tăcut că țineam la sănătatea mea, știi? Ar fi fost foarte nesănătos să-i zic ce a ieșit de mine să-i zic. Știi că voiam să-i zic: lucrez la Antitero în Buzău? Înseamnă că nu ești foarte priceput la Antitero. Că nu, dacă sunt oameni din Buzău aici, nu vreau să vă jignesc orașul sau populația din Buzău, dar știți și voi că nu e chiar prima linie de apărare a țării, adică tot respectul pentru DNA, Buzău, DICOT, Buzău, rutieră, Buzău, dar Antitero, Buzău? Nu cred că ne trimitem premianți acolo, știi? Că nici teroriștii nu sunt atât de retarzi încât să facă planuri de-astea, știi? Să stea cu o bombă pe masă, să facă... Ahmed, hai să aruncăm în aer o bucată de câmp. Nu mai râde Ahmed, că îi lăsăm fără covrigei, ce nu înțelegi? Știi cât de fragilă e o nație fără covrigei, Ahmed? Deci vă rog să nu o luați personal, mai ales că înregistrarea asta o să fie publică, o să se uită oameni din Buzău care o să vrea să-mi zică: du-te-n pula mea că noi suntem civilizați, luați-aș morți în pula. Adică... Nu vreau să se supere orașul Buzău pe mine. Normal că dacă sare în aer Buzău, ne dăm seama la un moment dat. Trebuie doar să plece cineva cu mașina de la București la Iași și pe la Focșani să facă... Stai mă, că nu era Urziceni și apoi Focșani. Sigur nu era...
Mai era un loc unde ronțeam eu ceva. Și vă rog să mă înțelegeți că n-am nimic cu instituțiile, dar nu vorbesc acum de întreaga instituție antiterror sau ceva. Nu am nimic cu instituțiile. E vorba de oamenii din instituții, da? Am avut de foarte multe ori poliția în sală la show-uri, da? Niciodată în viața mea n-am zis polițiștii sunt proști. Doamne ferește! Am zis, în schimb, și logic nu e același lucru, că cel mai prost om pe care l-am întâlnit vreodată era polițist. Asta am zis, dar nu e același lucru, da? Hai să vă explic de ce vă zic că cel mai prost om de care am dat era polițist. La un moment dat, mergeam cu mașina pe undeva, nu mai știu pe unde, și m-a tras pe dreapta o mașină de poliție. Cu girofarul pornit, m-a tras pe dreapta. Am dat actele, zic ce am făcut, omul zice, ați călcat o linie continuă. Și acum eu nu zic că voi aș pagă, dar judecați voi, da? Zic, unde am călcat linia asta continuă? Și omul mi-a zis, 28 de kilometri în spate. Te-ai ținut după mine 30 de kilometri că am călcat-o. M-a iertat și ea până acum. Am călcat-o rău? Își revine? Sau? Te-ai ținut 30 de kilometri după mine. Era rudă cu tine linia asta continuă? Sau? Și omul mi-a luat actele. Acum, nu știu câți dintre voi sunteți șoferi, dar probabil că știți că în momentul în care iei să dai șpagă la un polițist, nu te arunci ca prostul să faci ca la striptease, să arunci cu bancnote în el. Da? E un dans al șpăgii, da? Îl lași să se ducă cu actele la mașină, tu ieși, fumezi o țigară, te dezmorțești puțin, te duci pe acolo, bună ziua, bună ziua, și vorbești cu polițistul până când polițistul zice, și cu ce vă ocupați? Și atunci, ding, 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 s-a strigat șpagă, da? La un semn deschisă-i calea. Și vorbesc cu polițistul până mă întreabă cu ce mă ocup, eu zic cu comedia, el brusc are o revelație, zice, tu faci stand-up comedy? Zic, da. Ce extraordinar cât de mult îmi place de tine. Poți să-ți fac o poză? Zic, da. Și în momentul ăla omul scoate telefonul să-mi facă o poză. Eu mă uit la el și zic, nu vrei să apari și tu în poză? Și vă jur că atunci a aflat că se poate. S-a luminat la față brusc și a zis, am doi în poză? Da, omule, vă dați seama ce viață a trăit el până atunci, cum dădea de cineva de care îi plăcea? Făcea, ia, stai să-ți fac o poză. Hai, întoarce-te în profil. Hai, întoarce profilul celălalt. Ia numărul ăsta în mână. Înțelegeți că nu e vorba despre instituții, ci e vorba despre oamenii din ele? Pentru că, pe de altă parte, nu o să auziți foarte des chestia asta, dar am avut o experiență extraordinară cu DIICOT. Oamenii de la DIICOT au un simț al umorului foarte, foarte bine dezvoltat. Am avut acum vreo 5-6 ani percheziție DIICOT în casă, da? Nu eram eu în dosar, dar la mine se organizase evenimentul. A fost ca la ziua Izabelei, știi? A venit DIICOT-ul să-mi facă percheziție în casă. Acum, era un mandat european de arestare, ceea ce înseamnă că a venit DIICOT România cu cameraman de la DIICOT România, un procuror francez cu un cameraman francez care filma cameramanul de la DIICOT România. Se asigure că a dat rec. Au venit oamenii să-mi facă percheziție. Acum, nu știu câți dintre voi din nou, nu știu cu ce vă ocupați, nu știu cine sunteți. Poate sunteți niște interlopi de vază aici. Dar probabil că majoritatea n-ați avut vreodată DIICOT în casă. Hai să vă explic cum e. Nu e bine. Nu zic că eram căcat pe mine, dar aveam o stare de... aveam scheletul la glezne. Știi ce zic? Mă țineam de un toc de ușă ca boneless chicken, așa eram. Dar zic, ba, am totuși o meserie, nu? Mă ocup cu umorul. Dacă erau la Smiley acasă, le cântau un pic Smiley, nu? Zic, hai să le zic și eu o glumă, să detensionez atmosfera. Și când au intrat să înceapă percheziția, m-am uitat la ei și le-am zis, știți, eu am 3 târfe moarte în casă. Hai să vedem dacă le găsiți. Au râs ei. A râs și francezul când i-au tradus. Era procurorul francez, era cu mâna pe burtă și era oui, oui, les trois putains morts, ça c'est drôle, nu? Și după aia au început percheziția. Acum veniseră de la DIICOT România doi domni în toată firea, ofițeri DIICOT, și încă o femeie, ofițer DIICOT, mică rău, atâta era. Eu cred că foloseau momeală să prindă pedofil sau ceva. Și s-au împrăștiat în casă să facă percheziția. Acum, normal, conform legilor lui Murphy, asta mică s-a înfipt direct în sertarul meu de sex de la dormitor, da? Probabil că știți, aveți, nu? Sertar de sex
N-aveți sertar de sex? Că vă că s-a lăsat tăcerea. Nu... Voi n-aveți un sertar de sex în care vă țineți nenorocirile? Țineți așa până casă? Nu fiți nebuni, că mai vine mama aia în vizită, alunecă dracu pe un dildău sau ceva. Adică adună-le într-un sertar. Deci s-a dus asta mică, a deschis sertarul de sex și a început cu mânuțele alea mici ale ei să scoată toate mizerile mele din sertar. Da? Și eu n-am cum aveți voi dildouri vibratoare, lubrifianți. A început să scoată topor, două furci, un fus de tors de alunecat în mână, că mie îmi place BDSM-ul rural. Știi ce zic? La sfârșit a scos o putinică de unt, așa, să... S-a uitat dubios la putinica aia la mine, așa era, cei cu putinica. Zic, fiecare cu fetișul lui, lasă putinica jos. Mai face tata unta, aia e. Și la sfârșit, după ce a scos toate acareturile alea mizerabile, a dat de un pachet de țigări gol în care uitasem o pipă de haș folosită ca dracu. O uitasem, că vă dați seama că știam că vine antidrogul, ăsta, dicotul. Și când vine dicotul, mai dai cu o mătură, mai faci curat, mai arunci un bong, o foiță, un corect, adevărat, faci curat, că vin musafiri. Și uitasem pipa aia de haș folosită ca dracu într-un pachet de țigări în fundul sertarului. Și femeia scoate pachetul de țigări, îl desface, scoate pipa din el, mi-o arată și zice, ce e asta? Zic, e o pipă. M-am uitat și la francez. Se sine pazi un pip. Femeia m-aude zicând, e o pipă, o bagă la loc în pachet, închide pachetul și îl dă deoparte. Zice, bine. Acum, să nu credeți că un ofițer de ICOT nu știe cum arată o pipă de haș folosită ca dracu. Eu cred că ce a fost în mintea ei a fost, bă, dar dacă nu e doar o pipă de haș, având în vedere anturajul pe care îl are, cine știe unde a fost pipa asta, ia să nu mai țin eu mână prea mult. Și a pus-o deoparte. Dar nu de asta vă zic că oamenii de la DICOT au avut un simț al umorului extraordinar, ci pentru că, la un moment dat, când tot făceau percheziție, unul dintre ei a deschis un dulap în sufragerie și mi-a găsit păpușica. Că eu am o păpușică de când eram mic, am primit-o de la bunică eu când aveam 6 luni, bebe mic, îi zice. Și am iubit foarte mult păpușica. Asta e, am o păpușică, judecați-vă, mă doare în pulă. Și unul din domnii de la DICOT a deschis dulapul, l-a găsit pe bebe mic. L-a luat de-o mână și a venit cu mine la el. Cu el la mine. Cred că era greu să mă ia pe mine în brațe să mă ducă la păpușică. Deci, a luat păpușica și a venit cu el la mine. Mi l-a arătat. Și a zis, cred că am găsit o târfă. Acum, de ce vă zic că oamenii aveau un simț al umorului foarte dezvoltat? Pentru că nu se referea la păpușică, se uita fix în ochii mei. Eu eram târfa pe care o găsise, că m-am simțit, am și încercat să mă scot. Zic, da, dar eu sunt vie. Tot e 3-0 pentru mine. Și după aia, ce s-a întâmplat, nu știu dacă mă credeți, au terminat percheziția, mi-au făcut curat în casă și au plecat. De ce vă zic că mi-au făcut curat în casă? Pentru că ei când au venit au scos tot ce era în dulapuri și în sertare și când au plecat au băgat la loc și ce nu era la început în dulapuri și sertare, că nu mai știau ce fusese unde, știi? Și deci când au plecat de icotul din casă, îmi strălucea casa a curățenie. Eu eram ca în reclame la Mr. Clean. Ting! Că parcă și vedeam reclama, știi? Era așa, pentru gospodine obosite. Te-ai săturat să dai capra asta cu mopul în casă? Te doare spatele că ștergi praful toată ziua? Pune-i lui bărbat tu niște droguri în servietă. Dicot! Și cu testimonial la sfârșit. Da, de când bărbatul meu face între 10 și 15 ani pentru trafic de droguri de mare risc. Și asta zic. Serios? Nu e despre instituții, idioți sunt oriunde. Am găsit la un moment dat anul trecut o femeie atât de proastă într-o alimentară că mi-a zguduit încrederea în oameni. Nu știu dacă mă crede. Am intrat într-o alimentară să iau ceva dulce lui nevastă mea și am cerut ce-i place ei să mănânce. M-am dus la vânzătoare și am zis, săr una, dați-mi și mie o felie de lapte. Știți că a scos Kinder felie de lapte? Ea nu știa. Și s-a uitat la mine și a zis,
nu sunt sigură că poți să vă tai o felie de lapte. Bă, dacă îmi zicea, ești dracu afară de aici cu glumele astea de căcat, o înțelegeam. Dar femeia a acceptat posibilitatea, știi? A zis, domnul pare sigur pe el, hai să încercăm. Luăm un litru de zuzul, dăm la feliatorul ăla de parizer. Uitați, domnul, ambalajul să taie, lichidul curge. Nu știu cine v-a tăiat o felie de lapte. Acolo să vă duceți, da? Proști există oriunde. Și vă mulțumesc că ați mers cu mine până aici. De acum încolo s-ar putea să fie mai sec materialul ăsta. Doamne ajută, da? Nu acum, după. Mi-e frică. E frică de proști. Eu chiar cred că vine aproscalipsa. Aproscalipsa e apocalipsa prin prostie. Da? Prostia e al cincelea călăreț al apocalipsei. Nu l-au trecut în Biblie de jenă, dar era. Când au venit ăștia mari, foametea, războiul, molima, moartea, știi? Era și prostia în spate, pun măgăruși, mai șchiop așa. Era rățușca cea urâtă prostia, știi? Era așa... Hei, băi, ce faceți, mă? Vă ce să terminați lumea? Ce căcat faceți, știi? Și ăștia erau oamenii cool, călăreții cei patru, știi? Ia uite, molima la proasta aia. N-ai tu tramă, n-ai nevoie de nimeni de tine, știi? Ăsta era pe măgăruș, așa era. N-ai nevoie nimeni de mine, nu? Azi că vine 2016. Faceți alegeri, nu? Mă refer la Donald Trump, să știți că peste 10 ani nu o să mai știe nimeni de PSD, dar de Donald Trump o să știe, așa că la asta mă refer. Dar asta vă zic, proștii acum nu sunt mai mulți decât erau cu 30 de ani. Să nu credeți că sunt mai mulți proști acum. Diferența față de acum 30 de ani e că proștii au mai multă încredere în ei, da? Erau la fel de mulți și acum 30 de ani înainte să apară internetul. Doar că înainte să apară internetul, erau izolați câte 2-3, înconjurați de un gard de oameni ok, care le ziceau, taci în pula mea că ești prost. Și ăștia aveau o senzație înăuntru de, ia să tac, bă, poate-s prost. Și atât ce a apărut internetul și Facebook-ul, grupurile astea s-au găsit unul cu altul, au început să comunice și la un moment dat au zis, bă, este mai mulți decât credeam. Eu cred că avem dreptate. Și au început să modeleze lumea în jurul lor, știi? Vă mergeți aminte cât de mult râdeam pe vremuri de avertizmentele alea idiote de pe ambalajele americane? Știi că era prăjiturica pusă în pungă și pe pungă scria, atenție, scoateți prăjiturica din pungă înainte să o mâncați. Și toți eram, hai mă, cât de prost să fii. Nu e vorba de cât de prost să fii, e vorba de câtă încredere ai în tine. Pentru că dacă ești prost și n-ai încredere în tine, bagi prăjiturica cu tot cu pungă, aproape te sufoși, bă, ce prost, în data viitoare o scot. Dacă ești prost și ai încredere în tine, bagi prăjiturica cu tot cu pungă, aproape te sufoci și apoi o scoți și faci, bă, de ce nu scrie, mă, pe aia să o scot în pungă înainte, a? Păi cât de prost ești tu, chiar ai băgat-o cu tot cu pungă? Păi normal, dacă nu scria! Proștii schimbă lumea în jurul lor, asta vă spun. 2017 avem site-uri speciale de știri pentru proști. Acum 30 de ani exista o singură sursă de știri. Știrile. Erai prost, erai deștept, te uitai la știri și ai, bă, s-a întâmplat asta. După 30 de ani au apărut site-uri de știri speciale pentru proști, unde nu-ți spune s-a întâmplat asta. Îți spune, de ce nu s-ar fi putut întâmpla asta? Și zici, păi s-a întâmplat? Nu neapărat. Dar ai dovezi că s-ar întâmpla? Nu, dar tu ai dovezi că nu se întâmplă. N-am. Ei, uite, poate se întâmplă. Realitatea.net e unul din site-urile astea. Ați intrat vreodată pe Realitatea.net? Nu știți la ce mă refer? Realitatea.net e un site magic. Unde afli în fiecare zi cum poți să vindești cancerul frecându-te cu coada șoricerului pe buca dreaptă. Afli de tuneluri dacice care pleacă de sub Bucei și se duc pe lună. Râdeți ca proști. Aveți dovezi că n-ajung pe lună? Nu. Atâta timp când aveți dovezi, poate ajung, da? Bun. Bun. Și apropo, cel mai amuzant lucru la realitatea.net e că îi zice realitatea. Că realitatea.net are tot atât de multă legătură cu realitatea, ca și cum ai da o bășină într-o cameră închisă și ai zice că ești odorizant de cameră. Adică, tehnic, da, ai dat un miros la cameră. Practic, nu voia nimeni căcatul ăla, da? Și pe realitatea.net, ca să înțelegeți de ce vă spun că este un site pentru proști, pe realitatea.net, odată pe lună, vine sfârșitul lumii. Părerea mea e că odată pe an e mult, dar nu. La ei, în fiecare lună, vâleu se termină lumea, da?
Anul trecut în noiembrie, pe realitatea.net, a apărut o știre care avea următorul titlu. În maxim 2 săptămâni, Pământul va fi lovit de planeta uriașă Nibiru. Acum, probabil că 95% dintre voi nu știți de planeta Nibiru. E ok, voi și toți astronomii. Pentru că planeta Nibiru nu există, dar asta nu împiedică proștii să creadă. Știi? Cum adică nu există? Păi ne-am uitat pe cer. V-ați uitat peste tot? Nu v-ați uitat peste tot, ea există, da? Și acum, eu am încercat să aflu ce cu planeta Nibiru. Și am aflat povestea planetei Nibiru. Sunteți gata să auziți? Sunteți gata să fiți ridicați la un alt nivel de adevăr? Nu chiar. Bun. Hai să spun care e povestea planetei Nibiru. Planeta Nibiru este casa civilizației antice de extraterestri foarte avansați din punct de vedere tehnologic, denumiți Anunnaki. Aute, au început să... Ăia 5% au început să... Adevărat. Anunnaki au mai fost cu Nibiru acum vreo 200 de mii de ani pe aici, pe pământ. N-au dat cu Nibiru în pământ, ci au parcat lângă pământ. Vă jur, asta e povestea. Au venit pe pământ și ne-au creat pe noi. Anunnaki au creat oamenii futând maimuțele de pe pământ. Deci noi suntem hibrid Anunnaki maimuță, da? După ce au futut maimuțele pe pământ și ne-au creat pe noi, Anunnaki s-au urcat pe Nibiru, au plecat, iar acum se întorc pentru că probabil că au luat ceva de la maimuțe. Asta e povestea. Deci, ei au plecat cu Nibiru și după vreo 100 de mii de ani au început să schimbe priviri stânjenite pe Nibiru. Erau așa... Și pe tine te mănâncă. Nu, că și pe mine mănâncă. Și pe tine te mănâncă. Cred că e de la maimuțele aia de pe pământ. Păi ce, am mai futut vreo planetă de atunci? Întoarce Nibiru, dăm cu Nibiru în ei. Deci dacă e să vă zic adevărat, în articolul ăla ce scria este că planeta noastră urma să fie distrusă complet pe motiv de lăței intergalactice. Bun. Acum, de ce vă zic că realitatea puneți un site de proști? În cadrul articolului se spunea că s-ar putea să se recomande evacuarea planetei. Că mai evacuezi planeta, nu? Voi n-ați făcut exerciții de evacua planeta la liceu? Noi făceam în fiecare trimestru, suna o sonerie de aia și toți ne puneam costume de astronaut, dădeam drumul la jetpack și intram într-o orbită joasă și stăteam acolo în orbită joasă până ne zicea diriginta, gata copii, era un exercițiu. Și după aia ne încingeam la intrarea în atmosferă, că mi-aș pune exercițiu. Cum să nu? N-ați? Nu? Realitatea.net e un site atât de mult pentru idioți, încât, fiți atenți, pe majoritatea site-urilor de știri, pentru oameni cât de cât normali, știrile mai importante sunt ținute mai sus, da? Ca să intri pe site să vezi direct o știre mai importantă. Pe site-ul realitatea.net, știrea cu Nibiru care urmează să distrugă planeta Pământ era a 11-a știre pe site. Deci erau 10 lucruri mai importante decât distrugerea completă a speciei noastre. Hai să vă zic care era știrea de pe locul 10. Doar un pic mai importantă decât distrugerea completă a planetei noastre. Știrea de pe locul 10 suna cam așa. Cum să păstrăm pătrunjelul proaspăt mai mult timp? În orice caz, mai mult de 2 săptămâni n-aveai de ce să-l păstrezi proaspăt. Că venea Nibiru, da? Cât de mult să iubești pătrunjelul ca să fie și aia o problemă? Deci după ce ne lovea Nibiru, da? Noi să plutim sfâșiați în vidul rece și neiertător al spațiului și să facem, ia uite, bă, e și pătrunjelul ăla ofilit? Când vin, vin toate, frate. Deci aveam... Pe site la realitatea aveam așa. Cum să păstrăm pătrunjelul proaspăt mai mult timp, da? După care aveam vine planeta Nibiru, ne distruge planeta și după aia pe locul 12 era un articol care se numea cele mai frumoase pisicuțe de pe internet. Pentru că de asta are nevoie prostul în fiecare zi. Sfaturi practice, panică și apoi alinare.
Asta trebuie să-i dai prostului în fiecare zi. Să intre pe un site și să facă... În fiecare zi. În fiecare zi. A mers bine până acum. A fost un public mai amorțit decât ăia de la primul, dar am dat eu mai bine. Te-aș căcat. O să luăm filmarea cu mine de la ăsta, filmarea cu voi de la ăla. De foarte multe ori ne întreabă oamenii cum vă vin ideile. Probabil că mulți dintre voi ați întrebat poate odată un om care face stand-up, de unde îți vin ideile, cum vă faceți glumele. Și e destul de simplu. Trebuie doar să te uiți cu atenție în jur la ce se întâmplă și apoi să fii bolnăvior. Pentru că dacă doar te uiți cu atenție în jur și după aia povestești ce ai văzut, se numește că ești reporter de teren. Dar dacă ești un pic bolnăvior, după aia lumea dă bilet, ia niște bani, ia să văd cât de bolnăvior ești. Hai să vă explic cum se naște o glumă din a fi bolnăvior. Acum vreo câteva luni mergeam pe Magheru și am văzut un cercetător. Stătea pe o bordură. Omul n-avea piciorul drept la genunchi în jos și avea pantalonul suflecat să-i se vadă proteza, iar pe proteză avea ciorap și pantof. Și imediat m-am gândit de ce dracu are ciorap. Că pantof înțeleg, pui un pantof să nu zgâri proteza, corect? Dar ciorap? Îl bătea pantoful la proteză? Și după aia zic, stai mă puțin așa, omul are ciorap pe proteză, pe dreptul, pentru că are ciorap și pe stângul și ține la simetrie. Dar după aia m-am gândit, bă, n-are un picior, cât de mult poate să țină la simetrie? Vezi? Vezi, asta e diferența. Asta e diferența. Voi ați fi trecut pe acolo și ați zis, săracul, o mai să-i dăm 5 lei. Eu am trecut pe acolo și am zis, ia uite, cu asta o să fac 5 lei. Știu că oamenii de obicei când vine vorba de cercetori se trag un pic în spate, se lasă un pic temperatura în jos în sală când vine vorba de cercetori, pentru că oamenii vor să pară că sunt niște oameni buni. Și când vine vorba de cercetori, mă, nu vorbi așa de săraci oameni. Săraci oameni. Dar vă dați seama că atunci când dați bani la cercetori, nu-i dați bani lui ăla. Nimeni când dă bani la un cercetor nu-i dă bani cercetorului. E un fel de-i dai bani lui ăla ca să te vadă ăla. Nu? De fiecare dată când dai bani unui cercetor, e un fel de impozit pe păcate trecute. Corect? Mergi pe stradă, vezi un cercetor, primul gând care îți vine normal este, bă, dar la muncă nu l-a întins mâna, ia uite-mă la el, om în toată firea, are două mâini, două, mă rog, stă și cerșește în stradă, la muncă, da? După care vine gândul al doilea imediat, da, și eu mi-am înșelat nevasta anul trecut. Ia 5 lei. Se vede, doamne? Om bun aici, om bun. E un pic de... Am întrebat de foarte multe ori publicul din sală de ce dau bani oamenii la cercetători, oamenii care dau bani la cercetători. De multe ori am întrebat, de ce dați bani? Cel mai des și cel mai des am auzit de milă. Corect? De milă. Cu o singură excepție, un băiat la un moment dat mi-a spus că el dă bani la cercetători, dă-l dracu. Și nu m-a dus capul să-mi închipui cum poți să dai bani unui cercetător, dă-l dracu. Și mi-a explicat băiatul că de-al dracu poți să dai bani la cercetător dacă în momentul ăla mergi pe stradă cu un băiat la care ai datorii. Deci mergi pe stradă cu ăsta și faci... Da mă, tati, n-am, dacă nu e, nu e. De unde dracu să-ți dau? Dacă n-am, n-am. Ia mă 10 lei. Deci dacă nu e... Și așa poți să dai bani de-al dracu. Dar în rest oamenii dau bani de milă. Nu știu, eu sincer vă zic... Eu nu mai dau bani la cercetători. De câțiva ani de zile nu mai dau bani la cercetători niciodată, pentru că m-am convins că mint. Frate. Cercetătorii sunt foarte mincinoși. M-am convins de asta acum vreo 2-3 ani. Eram în față la 99, fumam o țigară și a venit un copilaș la mine, 10-12 ani, de o etnie incertă. Era corean. A venit un corean la mine, mic, 10-12 ani, Lao Tzu îl chema. Aplaudați, dar nu vă dați seama că ăla nu e nume de corean Lao Tzu, e nume de chinez.
Știți de ce avea copilul ăsta corean nume de chinez? Pentru că, vă jur, coreenii fură foarte mult. Și coreanul ăsta mic furase numele unui copil chinez. Care după aia murise de foame că nu mai știa măsa să-l cheme la masă. Mă rog, vine coreanul ăsta mic la o țâ la mine. Și îmi zice într-o română aproape perfectă. Vă jur că m-a impresionat. S-a uitat la mine și a zis: dă și mie 5 lei să moară mama. Dar fără să pună virgulă. Așa că normal am auzit: dă-mi și mie 5 lei ca să moară mama. Și am zis: bă, o fi o tradiție coreană, dracu știe, poate... Eu n-am fost în Corea, poate în Corea mamele nu mor pe degeaba. Știi ce zic? Adică poate mamele stau până adună copiii un capital și după aia mor, știi? Și săraca mama lui Lao Tzu era: Lao Tzu, câți bani ai adunat? Păi vreo 12 lei. Până la 100 de lei nu moare mama, du-te și strânge Lao Tzu. Și zic, bă, știi? Cine sunt eu? Cine sunt eu să o țin pe mama lui Lao Tzu pe tărâmul ăsta când ea vrea pe lumea elaltă? Știi, zic, normal, Lao Tzu, ia 5 lei să moară măta, cum să nu? Acum, cu ce m-a enervat prima oară coreanul ăsta e că s-a dus 3 metri mai încolo, s-a așezat pe bordură, a scos telefonul și a început să asculte o manea. Au și ei. Dar nu m-a deranjat că asculta o manea, pentru că trebuie să fii idiot să te deranjeze muzica. Dar corect, muzica e muzică. M-a deranjat refrenul de la manea aia. Pentru că la o ță a pus o manea care avea refrenul cam așa: banii mei, banii mei, banii mei, oh, banii mei, banii mei. Zic, la o ță erau ai mei. Jur că încă le mai simt seria în mână, ești nebun la cap. Coreanul pis din mătii, tu la mine te lauzi cu banii mei? Dar nu asta a fost unde l-am prins că minte. Faza e că după vreo 2 săptămâni eram tot în fața la 99, tot fumam o țigară. Cine trece cu măsa de mână? Vie rangă! Bă, roșie în obrăjori, vorbea cu ăsta micu, zic, la o țâfute în gură de mincinos, nu puteai să treci pe aici, să o tragi de mână, leșinat un pic albă la față, boss, mai dă 5 lei că e în comă, jur că e în comă. Băi, dracu coreeni! Ai dracu coreeni, atât de mincinoși sunt. Știți de ce îmi place foarte mult să zic gluma asta? Pentru că simt parte din oameni în public care au o apăsare, care crește pe măsură ce zic gluma asta. Simt că sunt oameni care au înăuntru o bilă de asta de... Bă, era țigan sau nu? Că... Că dacă era țigan, râd, dă-i morților, dar... Dar de unde dracu corean, dacă era corean? Unde dracu a fost ăsta corean în București, frate? Ăștia la stand-up nu zicea adevărul? Nu știu. Dacă vi se pare că am fost un om foarte de căcat la gluma asta, poate e din cauza că m-a înrăit Bucureștiul. Nu știu. Pot să beau un shot înainte de bucata asta? Că... Da. Ah. Sunt născut și crescut în București și e un oraș ciudat Bucureștiul, pentru că în general din toate orașele din țara asta oamenii pleacă, da? Ori în alte orașe din țară, ori în afara țării pleacă, toată lumea pleacă din orașe din țară, numai în București oamenii vin. Și nu e o problemă că vin oameni, probabil că jumătate dintre voi sunteți veniți în orașul ăsta, nu sunteți născuți aici. Bă, e absolut în regulă, vă primesc cu brațele deschise, dar e ca la refugiații sirieni. Adică veniți aici, dar adaptați-vă, frate. Adică nu veniți cu valorile voastre de acasă să încercați să trăiți în București la modul nou, că eu nu scuip bebeluș, eu nu înjur babe, eu nu... Eu am bun simț, eu sunt în Ardeal, nu... Bă! E... Mă piși pe bunul tău simț din Ardeal, ai venit în București, scuipă baba aia, scuipă! Trăiești în București, faci ca bucureștenii, nu fi nebun. Ei simt pe ăștia că ei nu sunt din București, ei simt pentru că se poartă altfel, nu știu. Acum vreo 2 ani am dat un băiat care nu era din București și l-am simțit că nu e din București.
Și a scos tot ce era mai urât în mine. Pentru că mergeam acum vreo 2-3 ani pe stradă, într-o vară, și mergeam pe stradă așa cum merge orice bucureștean corect, născut și crescut aici. Da? Mergeam pe stradă cu privirea pierdută, căștile în urechi și o aură de dă-te dreacu' în jur. Pentru că în București nu vrei să vorbești cu nimeni pe stradă. Pentru că în București, când vorbești cu cineva pe stradă, nu-i niciodată de bine. Așa că, privirea pierdută, nu facem contact vizual, da? Căștile în urechi n-aud ce-mi zici și aura de dă-te dreacu care e construită în ani de zile. Deci cu aia nu te naște. Aia se face în ani de zile de mers pe stradă în București. Dă-mi un leu, dă-te dreacu, dă-mi o țigară, dă-te dreacu, dă-mi un leu, dă-te dreacu. După 15 ani strălucește, dă-te dreacu, da? Adevărat! Și mergeam pe stradă, privirea pierdută, căștile în urechi, aura de dă-te dreacu în jur. Pe la Unirii, văd cu coada ochiului cum intră un băiat cu o mapă în mână pe o traiectorie de interceptare. Eu în mintea mea zic, n-are cum. Trec pe lângă el, el începe să vorbească cu mine. Eu îl ignor, cum e normal. Prostul pune la suflet, se supără, trec pe lângă el, țipă după mine. Și a țipat, am auzit numai ultima parte, pe care a țipat-o tare. În timp ce treceam de el, l-am auzit țipând, ca să salvăm natura! Bă, și în momentul ăla a scos tot ce era mai urât în mine. Vă jur că m-am întors la el. Mi-am smuls o cască din ureche. Apropo, eu n-ascult muzică la căști. Le țin în ureche doar ca să nu te aud vorbind, da? Deci, dar mi-am smuls casca din ureche că e semn internațional de scandal ăsta, știi? Smulși casca din ureche, gata, avem necaz, știi? Smulg casca în ureche, mă duc la el, zic, ce vrem? Ca să salvăm natura. Zic, și de ce țip la mine? Mai văzut că mergeam pe stradă cu o drujbă în mână și tăiam de ampulea tei? Sau... De ce urli la mine în momentul ăsta? De ce? Te-ai uitat cu atenție și ai văzut că aveam pui de foc pe talpă? Sau care e fața? Mergeam pe stradă și emanam gaz, metan, așa, în ciuda atmosferii. Sau... Păi nu, că dacă puteți să dați bani pentru urși. Pentru urși? Da. Și mi-a arătat, avea un urs în mână. I-au dat un urs mic de pluș să strângă bani pentru urși. E normal că le-au dat urși de pluș în București. Pentru că bucureștenii nu prea știu ce să ia urși, știi? Și la început i-au trimis fără urs mic de pluș. Și bucureștenii erau dezorientați, știi? Vreți să dați bani pentru urși? Aoleu, a căzut la necaz canul ursul? Dar ce s-a întâmplat? I-a prins pe trafic de persoane pe Spania, adevărat? Și ăștia atunci scoteau ursul, știi? Nu, uitați aici, mormor. Mormor, ăsta e urs aici, mormor. Ha, gata, mă, ăsta-i Scooby-Doo. Nu că să vedeți că ăla-i câine, ăsta-i urs, mormor. N-ai tu treabă, ia 5 lei, săracule. Și l-a dat urși. Și cerea omul bani pentru urși în București. A trebuit să explic că bucureștenii n-au dragoste pentru urși. Pentru că singurul loc unde noi ca bucureșteni dăm de urși e la Bușteni. Unde bucureștenii, probabil că știți că mai merg în vacanță. Știți că bucureștenii adoră să-și facă vacanța pe Valea Prahovei. Știți asta, nu? Nu neapărat în stațiunile de pe Valea Prahovei, ci pe Valea Prahovei, pe DN. Adică... Dar știți asta, nu? Adică a stat aici... Că se jurul ideal pentru un bucureștean e așa. Îți iei familia, te urci în mașină, stai 3 zile pe DN, ajungi la Bușteni, ți-o noapte de cazare, te odihnești, după aia stai 3 zile înapoi în mașină la întoarce. Da, e mișto că stai cu familia aproape, n-ai ce să fac. Și deci când ajungi la Bușteni, da, pe terasă la pensiune, noaptea frumos, o bere și la un moment dat se aude. Dacă ați fost la Bușteni, știți că urcă ursul în grădinile oamenilor și oamenii încep să se avertizeze. Dau cu polonicul în oală și țipă, vine ursul, da? Bă, vă jur că niciodată niciunul nu se bucură că vine ursul. N-am văzut vreodată pe vreunul să se lumineze la fază. Ia, băi, cine vine ursul? Ce mă bucur că data trecută n-a venit ursul și acum vine, mă, incredibil, ce se jur mișto, vine ursul, știi? Nimeni nu se bucură că vine ursul, da? Ce faci din reflex ca bucureștean când auzi vine ursul? Te caci pe tine de frică și fugi înăuntru. Înăuntru fiind în mintea bucureșteanului un spațiu magic. În care ursul n-are cum să intre. Da? Odată ce ai pus un pic de lemn și un pic de geam
între tine și el, animalul are o tonă. Dacă îmi dă de clanță, se dezorientează. Vine cu labele alea mari și face... Mai ales dacă e clanță de aia perversă de termopan care se și ridică... Bă, pula, plec. Asta e foarte bine, când mergeți pe munte, e foarte bine să luați la... Nu luați la voi spray anti-urs sau ceva. Mergeți pe munte, luați două, trei clanțe, da? Cum dați de urs, pac, arunci cu o clanță în el, lasă bună scapă de aia, tu poți să fugi. Deci e foarte important știut asta. Urși au boală pe clanțe. Și de asta vă zic că nu e dragoste. Bucureștenii n-au dragoste pentru urși. Și plus că bucureștenii, dacă ați trăit destul în orașul ăsta, probabil că știți că bucureștenii sunt și un pic egocentriști, da? Au grijă numai de numărul 1, corect? Ca bucureștean, nu-mi pasă de urși pentru că sunt convins că nici urșilor nu le pasă de mine. Adică, sunt aproape sigur că nu există în momentul ăsta în vreo pădure un urs cu o mapă în mână. Care să oprească urși la întâmplare prin pădure. Eu nu vă spun, dacă vreți să donați pentru cocalarul bucureștean... Și ăștia să fie și eu un pic nedumeriți. Nu știu ce este. Ce este cocalarul bucureștean, știi? Și ăștia să citească ce are scris în mapă acolo, știi? Păi, în urma împăduririlor recente... Cocalarul bucureștean a rămas fără habitat natural, citește în paranteză, parcare de mol, în care să facă opturi cu BMW-ul ursuleț. Și asta să fie în continuare un pic nedumerit. Ce? Dar nu știu ce e asta, cocalar, n-am văzut. Numai puțin că vă arăt. Să moară mama, să moară mama, te tai de te morți, mă, să moară mama, să moară mama, te tai de te morți, mă, să moară mama, să moară, te tai de te morți, mă. Da, mi-aduc aminte, i-am văzut la Buștein, da. Nu-mi place că miros urât așa și sunt cam tari în clanță. Nu contează, ia 5 meure, săracule. Și cu asta vă mulțumesc mult, eu am fost Teo. A fost incredibil, mulțumesc, Copperspap. Ciao.